Stai de cum are. Gata. Am pas înapoi înainte. Du-te mai. Așa că mai e nei. Mai înapoi. Hai, dragă! Să mă sperii. Da, și nici n-ai plecat, dar plac odată. Vezi că înregistrează, ia de mie. Păi știu că înregistrează. Am luat-o, mă. Și de-aia zic să plece odată, că am crezut că o să plece. Dă-i și zoom, dă-i și zoom. Da, chiar. Hai, Uite-l, mă, animal. Picioarele, băi! Picioarele. Hai că a prins-o frumos pe asta. Uite ce super curat așa a zburat. Uite vânt, ce mișto e. A zburat foarte curat așa. Cu curul. A sunat cu curul. Dacă are omul cur, să ducă bă. Hai maestre. Ui!